Cea mai mare companie din România nu este înregistrată la Registrul Comerțului. Are peste 50.000 de angajați și o cifră de afaceri de aproape 15 milioane de dolari. Și nu este vorba de nimic ilegal. Este vorba despre freelancerii care lucrează din propria sufragerie sau din vreo cafenea sau restaurant. Ei colaborează cu companii din întreaga lume prin intermediul internetului. Cum este să-ți faci singur programul, să lucrezi din vârful muntelui sau de pe plajă și să ai un salariu de CEO. Bună dimineața din nou, doamnelor și domnilor. Discutăm cu Răzvan Mureșan despre Business Magazine din această săptămână. Freelancer cu salariu de director în companie. Despre ce este vorba? Bună dimineața, Sorin. Este subiectul săptămânii în Business Magazine. Ți-amintești, discutam acum câteva săptămâni despre hipsteri. De data asta aducem o nouă categorie care prinde contur și în România pe coperta revistei Business Magazine. E vorba de freelanceri. Adunăm 50.000 de freelanceri în România, mai mult decât numărul de angajați a celei mai mari companii din România. E vorba despre acei tineri care au renunțat la munca într-o corporație. Știm cu toții ce înseamnă rigorile unei corporații și birocrația corporatistă de care ne ferim. Acești tineri au ales să câștige bani frumoși, spunem noi, unii ajung și la salarii de CEO, lucrând de pe canapeaua lor de acasă sau dintr-o cafenea pe diverse proiecte pe care le contractează pe site-uri. Ce fac efectiv? Pot face programare, pot face editare video, pot crea software. Sunt foarte multe preocupări pe care le pot găsi pe aceste platforme dedicate special freelancerilor. Bun, e o persoană fizică autorizată, nu? Care e diferența între un freelancer și un PFA, nu? Principalul avantaj este că poți lucra pentru un angajator la care nu ai putea ajunge niciodată. Poți lucra pe un proiect cu o companie din Statele Unite, pe un alt proiect cu o companie din India, fiind plătit foarte bine. Sunt plătiți cu ora acești freelanceri, iar câștigurile pot ajunge și la $70 pe oră. Cum își găsesc proiecte? Există niște platforme speciale pentru freelanceri. O să-ți dau câteva exemple. Elance, Freelancer sau Odesk sunt locurile unde ei intră în fiecare zi pentru a găsi noi proiecte la care să lucreze și, evident, să-și asigure banii din care să reușească să trăiască. Foarte interesant este că dincolo de domeniile pe care și le aleg, software, fotografie, producție video, programare, design grafic sau ilustrație 3D, ei pot schimba foarte ușor domeniul în care lucrează, în funcție fie de sumele pe care le găsesc, fie pur și simplu în funcție de pasiunile lor. Iată, internetul este cel care facilitează apariția acestor freelanceri, nu? Pentru că au acces în mod direct la diverse proiecte. Și nici nu muncesc foarte mult. În medie, în Europa, un freelancer lucrează 41 de ore pe săptămână. Bun, dacă fac o treabă de calitate, își permit. Absolut, absolut.